Salutare! Ieri am făcut primul antrenament de upper body acasă. Mi-am notat aici exercițiile. Inițial începusem cu un plan. Am schimbat undeva la 30% din exerciții pentru că nu mi-au plăcut cum se simt. Așa că astăzi o să vă prezint antrenamentul meu de upper body pe care o să-l fac de acum înainte pentru nu știu ce perioadă de timp, o să vedem. Avem nevoie de minimul de echipament posibil, respectiv eu am două gantere de 12 kg jumate, două de 3 kg și niște corzi de rezistență. Haideți să vedem cum se desfășoară. Am ales aici două exerciții de pectorali, 3 exerciții de spate, 2 exerciții de triceps, 2 exerciții de biceps și un exercițiu de deltoizi. Vă sfătuiesc să începeți cu o încălzire generală. Aici ține de imaginația fiecăruia, puteți să vă plimbați prin casă, să faceți alergare pe loc, orice, să puneți un pic sângele în mișcare, să ridicați temperatura corpului pentru câteva minute. Primul exercițiu o să facem flotări cu picioarele suspendate. Eu le fac cu picioarele suspendate pentru că dacă le fac normal, e foarte ușor să le fac și aș face prea multe repetări. Prima, o să facem o serie de încălzire normale, undeva la 20-25 de repetări, să ducem sânge în pectorali, în umeri și în triceps. Așa. Apoi o să facem, cum am zis, flotări cu picioarele suspendate. Ne concentrăm să simțim musculatura pectorală. Următorul exercițiu pe care îl vom efectua pentru pectoral sunt fluturările din culcat cu gantere. Eu o să le fac din culcat. Dacă aveți posibilitatea să folosiți o bancă, este mult mai bine, pentru că vă va permite o mișcare mult mai amplă. Din culcat pe sol avem o cursă a mișcării limitată, dar ne descurcăm cu ce avem. Primul exercițiu pe care o să-l facem pentru dorsal este pullover-ul cu gantera din culcat. Eu o să-l fac pe canapea, nu am disponibil o bancă. Dacă aveți o bancă, este mult mai bine, pentru că o să aveți stabilitate mai bună. Gantera pe care o am disponibilă este cam ușoară pentru acest exercițiu, dar o să-l facem mai mult ca și încălzire pentru dorsal, ca și activare. Exercițiul pe care o să-l facem pentru dorsal este ramatul cu gantera cu un braț. Iarăși este foarte ușoară gantera, dar ne concentrăm pe tehnica de execuție. Mișcare lentă. Ținem în contracție de vârf. Primul exercițiu pe care o să-l fac pentru spate o să fie o tentativă de tracțiuni. Pentru cei care aveți disponibil o bară de tracțiuni este foarte bine, eu nu am disponibil. Așa că o să fac un exercițiu un pic ciudat, niște tracțiuni. Mulți zis tracțiuni pentru că este un ramat inversat mai mult, dar să zicem tracțiuni. Tracțiuni la masă. Exercițiul pe care o să-l facem pentru triceps sunt extensiile cu un braț, cu o coardă de rezistență.
Am înnodat-o. O punem după ușă, închidem ușa. Exercițiul acesta chiar se simte. Simt foarte bine cum lucrează tricepsul. Pentru cei mai puțin puternici, îl pot executa cu 2 brațe. Ultimul exercițiu pentru triceps sunt extensiile franțuzești cu gantere. Iarăși sunt nevoie să le fac pe canapea. Dacă aveți la dispoziție bancă, o să fie mult mai bine, mult mai lejer. Pe care o să facem pentru biceps sunt flexiile alternative cu gantere. Ultimul exercițiu pentru biceps îl reprezintă flexiile concentrate cu gantera. Și încheiem programul de upper body cu un exercițiu pentru umeri, fluturări laterale cu gantere. Aici chiar și când mă antrenam în sală foloseam greutăți mici, medii și un număr ridicat de repetări, 15-20 de repetări. Cam asta a fost primul meu antrenament de upper body efectuat acasă. După cum vă spuneam în video trecut, antrenamentele pe care o să le facem acasă în această perioadă nu sunt optime din punct de vedere al creșterii masei musculare, dar putem foarte bine să întreținem câștigurile musculare, să menținem o formă fizică decentă. Vă recomand să faceți, pe lângă cele 5 minute, 10 minute de încălzire înaintea antrenamentului, să faceți înainte de fiecare serie, să faceți, dacă aveți posibilitatea, o serie cu greutăți mai mici. Eu am făcut înainte de fiecare exercițiu o serie cu ganterele de 3 kg de 15, 20, 25 de repetări, să simt cum se activează mușchiul, cum se pompează puțin. Eu am făcut astăzi câte 2 serii din fiecare exercițiu, urmând ca data viitoare să fac 3 serii. Apoi, după aproximativ 4-5 antrenamente, să urc la 4 serii și cam aici mă opresc cu creșterea volumului. O să începem să facem super serii, drop serii, dacă avem posibilitatea să avem și alte gantere. O să vedem cum decurg lucrurile, să sperăm că nu o să stăm foarte mult departe de sălile de fitness. Ne vedem zilele următoare cu antrenamentul meu de picioare. Ups, am uitat un aspect și anume să discutăm despre numărul de repetări pe fiecare serie. Aici vă sfătuiesc să faceți numărul de repetări care vă permite să atingeți epuizarea de moment. Să vă opriți 1-2 repetări înainte de epuizarea momentană. Pentru că fiecare are un anumit echipament acasă. Deci sfatul meu este să faceți exercițiile cât mai aproape de epuizare, cu numărul de repetări, ca să atingeți epuizarea de moment.